Salutare! Stai, ce poveste trebuie să povestesc? Cum se vede piciorul meu într-o singură zi? Mă, întâi începuse jucându-mă pe calculator. Ziua următoare se lansa un nou joc. Normal că eram emoționat pentru un nou joc. Dar nu știam ce să fac până ziua următoare. Cum venise ceva în minte? Voiam să merg într-acolo spre școala abandonată. Alergam tot alergam spre școala abandonată când am ajuns. Era totul mortal. Deoarece se spunea că și fantomele bântuiau acel loc deoarece vrea să se răzbune pe cel care a ars școala. Dintr-o dată erau niște cuie pe jos și eu, din greșeală, am călcat pe ele. Nu știu dacă ați călcat voi vreodată pe un cui, dar e foarte dureros. Eu mergeam șchiop. Dar pentru că eram cel mai inteligent, sigur creierul nu mă întreba cât e ceasul, tot am continuat. Dar la un moment dat căzusem Eram și trist, dar eram și supărat deoarece mă lovisem grav la picior, doar dintr-un scârțit căzuse o scândură. Mă ferisem și fugisem. Poveste terminată. Și cam asta a fost povestea, adică.